Ia uitați-vă la Fifi cum stă și curăță blănița, se spală băiatul meu frumos, prințul meu. Păi, voi ce credeți? Că el nu e băiat curat, nu știe să se spele? Puiul meu? Ba știe puiul meu să facă băiță, să se spele puiul meu. Așa este puiul meu. Știi să te speli.